Burghezul gentilom, comedie de Molière. Traducere și adaptare radiofonică de George Teodorescu. Distribuția: domnul Jourdain, burghez parizian. Domnul Jourdain, gentilom parizian. Sunt eu, Alexandru Giugaru. Soția mea, doamna Jourdain, este Fifi Mihailovici. Iar fiica noastră, Lucille, Raluca Zamfirescu. Pe Nicole, servitoarea casei și confidenta mea, o interpretează Eugenia Popovici. Pretendentul meu, frumosul Coviel, este jucat de Ion Lucian. Domnul Cleon, stăpânul meu și... să nu ne audă cineva, logotnicul domnișoarei Lucille este... Mihai Bereche. Pe marchiza Dorimen, simpatia domnului Jourdain, o interpretează Carmen Stănescu. Iar contele Dorant, admiratorul meu și prietenul domnului Jourdain, va fi Aurel Munteanu. Profesorii domnului Jourdain. Maestrul de muzică. Pardon, întâi maestru de dans, că pe mine m-a angajat primul. Maestru de dans sunt eu, Grigore Vasiliu Birlic. Pe maestru de muzică îl interpretează Mircea Balaban. Iar pe domnul filozof Gardescu. Maestru de arme, Spadasinu, este jucat de... Ionul Men. În rolul maestrului croitor veți auzi pe... Nichi Atanasiu. Ca maestru de muzică am și eu câțiva ucenici. Pe Octav, cântărețul clavecinist, îl interpretează Valentin Teodorian. Orchestranții mei Armand Stambuliu, Ioana Don, Constantin Popovici, Mona Niculescu. Dansatorii mei, păstorițele și ciobănașii. Andreiana Georgescu. Puiul Mirea. Ion Vova. lacheul Matei Gheorghiu. Ariile originale Mihai Brădicianu. Ilustrația muzicală și regia tehnică inginer Lucian Ionescu. Regia de studio Mia Olaru. Regia artistică George Teodorescu. A fost odată un burghez parizian care se numea Monsieur Jourdain. Cine n-a auzit de el și de caragioasele sale întâmplări? Locuia în Parisul de acum vreo 300 de ani, într-o casă foarte mare, cu terase, cu grădini. Și, ca toți parveniții din vremea aceea, Jourdain, adică, pardon, domnul Jourdain, avea o singură dorință: să devie gentilom. Visurile sale de noblețe și parvenire l-au făcut să... Oh, dar nu vă speriați, n-am să vă spun eu toată povestea. Vreau numai să știți că în dimineața aceea de vară, când Parisul se trezise de mult, ușa de la intrarea casei domnului Jourdain se deschide larg și... Uite geamul de la intrare cum s-a prăfuit. Trebuie să șterg. La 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 la. Nicole!
Nicol! Ce-i Coviel? M-a trimis stăpânul meu, domnul Cleont. Vrea să o vadă neapărat pe domnișoara. De 2 zile umblă furios prin casă și strigă: Coviel, sunt nenorocit! Lucille nu mă mai iubește! Lucille mă înșală! Și tu îl lași să creadă asta? Nu, dar de unde? Îi spun mereu. Se poate să vorbiți așa de domnișoara Lucille? E o fată așa de cuminte, așa de drăguță. Dar el, cuminte? De asta vine la ea mereu contele Dorant. L-am văzut cu ochii mei ieri când pândeam în fundul grădinii. E gelos? Da, și mai zicea de niște dansatori și muzicanți care mereu dau târcoale domnișoarei. Nicol, te rog să nu râzi, domnul Cleon. Să știi că plec. Stai, supărăciosule. Păi aia sunt niște invitați ai stăpânului meu, ai domnului Jourdan. De la o vreme aduce în casă fel de fel de sclivisiți. Maestri de dans, de muzică, de mai știu eu ce. Doamna și domnișoara nici nu vor să-i vadă. Da? Spune stăpânului tău să fie la 10 dimineața lângă colțul catedralii Notre-Dame. Domnișoara Lucille și cu mine vom trece pe acolo. Vii și tu cu el. Mai e vorbă? Nicol! Ce? Ah, ce te-aș pupa! Nicol! Vrei să ne vadă cineva de la fereastră? Nicol, mă iubești? Nu! Nicol! Fugi, nebunule, fugi, uite că se apropie banda de muzicanți ai domnului Jourdan. Am zburat! Bună dimineața, Vedica! Stăpânul dumitale s-a sculat? Eu sunt maestru său de muzică, dumnealor sunt orchestranții. Și eu sunt maestru de dans cu 4 dansatori. Îmi pare bine. Poftiți în salon. Domnul trebuie să coboare. Bună ziua! Bună ziua! Haideți, băieți, grăbiți-vă! Da, maestre, venim! Atenție la instrumente! Da, aveți grijă! Așa, așezați-vă instrumentele lângă scară. Așa, dumneavoastră odihniți-vă pe canapea aceea. Octav! Da, maestre. Ai compus-o? Da. Ia să o văd. Bine, foarte bine. Ce, aveți ceva nou? Da, e o arie pentru o serenadă pe care mi-a cerut-o domnul Jourdan. Mulțumesc, Octav. Cu plăcere, maestre. Treburile noastre, iubite colega, merg destul de binișor. Da, ești o mină de aur pentru noi acest domn Jourdan cu visurile sale de nobleță și galanterie. Dar vedeți, eu aș vrea totuși ca domnul Jourdan să priceapă ceva mai bine lucrările noastre. Adevărat, le pricepe prost, dar în schimb le plătește bine. Găsesc că dați prea mare însemnătate banului. Un om cinstit, iubite colega, nu poate fi niciodată un interesat. Cu toate acestea primiți foarte bine banii pe care omul nostru vi dă, iubite colega. Desigur, dar aș fi voit numai ca pe lângă avere el să aibă și puțin bun gust. Asta-i tot. Păi asta e și dorința mea. Tocmai de aceea ne muncim noi amândoi cu el. Domnilor, coboară domnul Jourdan. Octav, ați acordat? Da, maestre. Pacheta. Uite-l. Unde-l vedeți? Sus, dincolo, de scară, lângă ușă. Își potrivește ciorapii. Da. Dar parcă nu era. Ba da, Ili, dar are ceva pe cap. Ce-o fi având? Boneta de noapte. Boneta de noapte? Ce culoare țipătoare. Roz bonbon. Și ce halat caragios. De nu s-ar împiedica pe scări. Gata, vine spre noi. Băieți, atenție. 1, 2... Bună dimineața, domnule Jourdan! Bună ziua! Ei, domnul, gata? Mi-a arătat și mie năzbâtia? Năzbâtii? Ce năzbâtii? Nostimada aia dumneavoastră. Ce nostimada, domnule Jourdan? Aia, cum îi ziceți, prologul sau dialogul al dumneavoastră, cu cântece și dans. Da, suntem gata de mult, domnule Jourdan. Da, cred, v-am făcut să așteptați puțin, pentru că astăzi trebuie să mă echipez din cap până în picioare, așa ca o persoană din lumea mare. Și croitorul mi-a trimis niște ciorapi de mătase să strâmți, de-abia au încăput pe picior. Nu face nimic, nu suntem aici decât pentru
pentru a aștepta să aveți o clipă liberă. Nu-i așa, domnilor? N-avem nicio treabă. Bine, bine, foarte bine. Ce voiam să vă întreb? Da, ce părere aveți, domnilor, de halatul ăsta făcut din pânză indiană? E foarte frumos. Croitorul meu mi-a spus că aristocrații numai așa umblă echipați dimineața, așa că mi l-am făcut. Vă stă de minune! Și ce culoare plăcută! Așa e? Lachei? Ei, cei doi lachei mei! Ce voiește, domnul? Nimic, am vrut să văd dacă m-auziți. Pleacă. Așa. Acum să-mi scot puțin halatul ca să vă arăt micul meu dezavier pentru exercițiile de dimineață. Să vă ajut eu? Nu, mulțumesc. Poftim să dezbracă în fața fetelor. Coleg, abține-te, te rog. Da, încă puțin și gata. Are chiloți de catifea roșii. Și cămășuța verde. Nu vă plac chiloții și camizola mea? Ai o potrivire foarte elegantă. Lachei! Domnule, celălalt lacheu. Domnule? Ținem halatul. Domnilor, îmi stă mai bine așa fără halat? Cum mă găsiți? Foarte bine, cum nu se poate mai bine. Perfect. Și acum să vedem ce treabă mi-ați făcut. Baletul e gata? Azi nevastă mea și fiica mea pleacă de acasă și persoana pentru care v-am poruncit baletul, marchiza Dorimen, îmi face onoarea să vie să prânzească aici. M-ați înțeles? Desigur, domnule Jourdain. O conduce prietenul meu, contele Dorant. Muzica și baletul sunt făcute. Le-a văzut și domnul conte Dorant. Dar aș vrea ca înainte să ascultați o arie compusă de mine pentru serenada ce mi-ați cerut. Da. Octav? E gata? Da, foarte bine. Lachei? Da, domnule. Dați-mi halatul ca să ascult mai bine serenada. Așa. Ba nu, stai. Dumnealor, am spus că îmi stă mai bine fără halat. Ia-l. Nu, stai. Dă-mi-l înapoi. Da, știu eu că aud mai bine îmbrăcat. Așa. Începeți. Atenție. 1, 2... Noapte lâncezesc de dorul-ți simt că mor. Ce? No. De când frumoși-ți ochi robii tu mi-au pașii. Nu. Dar de te porți astfel, Iris, cu cei ce te ador. Atunci o spunem crudo, ce faci cu vrășmașii? Nu. Dar cântecul ăsta e cam jalnic, te adorme. Nu s-ar putea să-l mai înveseliți pe aici pe acolo. Domnule Jourdain, trebuie ca melodia să se potrivească cu vorbele. Am învățat eu una foarte frumoasă acum câteva vreme. Stai, cum începe, domnule? Nu știu, zău nu știu. Cântecul ăla cu oaia. Cu oaia? Da, ascultați. Te credeam, Jeanneton, și bună și dulce, te credeam, Jeanneton, mai dulce ca oaia, dar vai, ești de mii de ori mai rea ca tigru din pădure, Ce voce!
Nu e frumos? Cel mai frumos cântec din lume. Să-l cântați minunat. O să fi învățat muzică. Ar trebui să o învățați, domnule, fiindcă nu există nimic mai folositor într-un stat ca muzica. Nu există nimic mai necesar oamenilor ca dansul. Fără muzică un stat nu poate exista. Fără dans omul nu e bun de nimic. Domnule Jordan, toate dezordinele, toate războaiele din lume, toate nenorocirile oamenilor, toate răsturnările istoriei se întâmplă fiindcă nu se învață muzică. Nu provin decât din neștiința dansului. Bine, bine, domnilor, bine, bine. Vă cred pe cuvânt. Amândoi aveți dreptate. N-am făcut decât să vă dovedim superioritatea dansului și a muzicii. Și acum, domnule Jordan, să vă arătăm micul nostru divertisment. Octav, acordați-vă. Va trebui să vă închipuiți, domnule Jordan, că toți cântăreții sunt îmbrăcați în păstori. Iar păstori? De ce mereu păstori? Nu se poate dans și cântec fără ciobani? Nu se poate, regret. Cântecul a fost din toate timpurile atribuit păstorilor. Nu e deloc natural ca în dialoguri muzicale prinții și burghezii să-și cânte propriile lor pasiuni. Bine, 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 dacă nu se poate, să vedem. Băieți, atenție la baghetă! Stai, maestre. Persoana aceea de acolo este și ea o ciobăniță? Da, are rolul principal. Nu știu de tot. Mulțumesc, domnule Jordan. Să mai poftești aici? Desigur, domnule Jordan. Băieți, gata? Gata, maestre. Gata! Una, două... Bună ziua, pe cine căutați? Domnul Jordan, aici stă? Da? Al dracului câine. Domnul Dorant mi-a dat adresa asta. Eu sunt maestru de filozofie. Da? Pe dumneata cum te cheamă? Nicol. Stăpânul e ocupat cu alți maestri ca dumneata. A? Ne-a lăsat vorbă să-l așteptați în camera asta. Poftim pe aici. Eu mă duc să-l chem. Mulțumesc. Frumușică jupâneasă. Ce mobilier scump și fără gust. Trebuie să fie $2 de bani acest Jordan. Domnule filozof, m-am grăbit să vă cunosc o clipă mai devreme. Lecția de dans, lecția de muzică pot să mai aștepte. I-am lăsat pe maestri în salon să mai repete cu păstorițele și ciobărașii. Da, vă rog, luați loc. Mulțumesc. Pot să vă torn un păhărel? Mulțumesc, nu vă deranjați. Serios din nu? Da, serviți, mai serviți, vă rog, domnule filozof. Da, mulțumesc. Ei, și ce-ați voi să vă învăț? Cât de multe. Și sunt furios că tata și mama nu m-au dat să studiez toate științele când eram mic. Și de unde v-ar plăcea să începe, domnule Jordan? Voi să vă învăț logica? Și ea logică. Ea ne învață cele 3 operațiuni ale spiritului. Care sunt alea? Prima, a doua și a treia. Prima este de a concepe prin universale, a doua de a judeca bine prin categorii și a treia de a trage consecințele prin mijlocirea figurilor, Barbara, Celarent, Dari, Feriot, Baraliton, etc. Ce vorbe respingătoare. Logica asta nu-mi priește deloc. Să învățăm altceva care să fie mai frumos. Vreți poate să învățați fizica? Da. Fizica asta ce cântă? Fizica explică în primul rând natura elementelor. Ne învață cauzele tuturor meteorilor, curcubeul, cometele, fulgerile, tunetul, trăsnetul, ploaia, zăpada, grindina, vânturile. E prea mare tărăboi, prea multă zarvă în vorbele astea. Ce-ați voi atunci să vă învăț? Învață-mă ortografia. Cu plăcere. Și după aceea să mă învățați almanahul ca să știu când e lună și când nu e. Bine, fie. Pentru a trata această materie ca filosof,
trebuie să începem printr-o exactă cunoaștere a naturii literelor și a diferitelor feluri de a le pronunța. Am să vă spun că literele sunt divizate în vocale, care exprimă sunete, adică voci, și consonante, numite consonante, fiindcă sună odată cu vocalele. Sunt 5 vocale sau sunete. A, E, I, O, U. Pricep. Sunetul A se formează deschizând tare gura. A. Da. Sunetul E se formează apropiind maxilarul de jos de cel de sus. A, E, A, E, A, E, A, E. Asta e. Sunetul I, apropiind încă și mai mult maxilarele unul de altul. E, I, A, E, I. Ce frumos! Trăiască știința! Sunetul O se formează printr-o deschidere a gurii care face exact un mic cerc care reprezintă o mică rotogoală. O, admirabil! A, E, I, O. Sunetul U se formează apropiind dinții și suguind cele două buze. Cele două buze ale dumneavoastră se lungesc ca și cum ați face mofturi. De unde urmează că dacă voi să-i faceți cuiva mofturi, să vă bateți joc de el, n-aveți decât să-i ziceți Adevărat! Tată și mamă, ce supărați sunt pe voi! Mâine vom studia și celelalte litere, consonantele. Sunt și ele tot așa de ciudate ca astea? Fără îndoială. Consonanta R, de pildă, se pronunță ducând vârful limbii până în cerul gurii și făcând o tremurătură. Ce meșter om sunteți și câtă vreme am pierdut-o. Am obosit. Domnule filozof, o să vă mai torn un păhărel? Da. Ce fericit sunt, știți? Trebuie să vă fac o mărturisire. Sunt amurezat de o persoană de neam mare și aș dori să mă ajutați să-i scriu un bilețel pe care vreau să-l las să cadă la picioarele ei. Asta o să fie galant, așa? Îndoială. Vreți să-i scriți versuri? Nu vreau versuri. Nu voiți decât proză? Nu vreau nici proză, nici versuri. Păi trebuie să fie totuși ori una, ori alta. De ce? Pentru motivul, domnule, că omul nu se poate exprima decât ori în proză, ori în versuri. Da? Tot ceea ce nu e proză e vers și tot ceea ce nu e vers e proză. Și când vorbești ce este? E proză. Ce? Când zic Nicola, dăm papucii și dăm boneta de noapte, e proză? Da, domnule. Pe legea mea, sunt mai mult de 40 de ani de când fac proză fără să știu. Vă sunt cel mai obligat om din lume că m-ați învățat asta. Aș vrea deci să-i scriu într-un bilet: frumoasă marchiză, frumoși dumneavoastră ochi, mă fac să mor de amor. Da, aș vrea ca asta să fie scrisă într-un chip mai subțire, să fie întoarsă mai drăguț. Să-i spuneți că focul ochilor ei transformă inima dumneavoastră în cenușe, că suferiți zi și noapte pe tufurile unui... Nu vreau asta, nu vreau decât aceste cuvinte pe care vi le-am spus. Frumoasă marchiză, frumoși dumneavoastră ochi, mă fac să mor de amor. Dar știi, așa, bine întoarse, potrivite, la modă. Vă rog să-mi spuneți ca să văd diferitele feluri în care le poți așeza. Le poți așeza întâi, cum a spus dumneavoastră. Frumoasă marchiză, frumoși dumneavoastră ochi, mă fac să mor de amor. Sau, de amor să mor, mă fac frumoasă marchiză, frumoși dumneavoastră ochi. Sau, frumoși dumneavoastră ochi, de amor, mă fac frumoasă marchiză să mor. Sau, să mor, frumoși dumneavoastră ochi, frumoasă marchiză, de amor mă fac. Sau, mă fac frumoși dumneavoastră ochi, să mor, frumoasă marchiză, de amor. Da, dintre toate felurile astea, care e cel mai bun? Acela pe care l-ați spus. Frumoasă marchiză, frumoși dumneavoastră ochi, mă fac să mor de amor. Și cu toate astea eu n-am făcut studii. Mi-a venit așa, dintr-o dată. Vă mulțumesc din inimă și vă rog să nu plecați. La ora asta mă așteaptă în dormitor maestru croitor. Imediat ce termin, vă chem și mai vorbim puțin de bilețel. Sticla, bineînțeles, rămâne cu dumneavoastră. Foarte bine, domnule. La chei?
Lachei? Da, domnule. Croitor e în dormitor? Nu cred, domnule, adineauri nu era. Cum? Nu mi-a adus încă haina cea nouă? Poate să fi intrat pe scara cealaltă. Mă duc să văd dacă nu e acolo. Blestematul ăla de croitor să mă face să aștept. Și astăzi am atâtea afaceri. Eu turbești ăsta la arde să mai cânte lovia frigurile. Să le ia dracu de croitor. Sfârșia la șuma. Dacă aș pune mâna acum pe croitorul ăsta păcătos, pe câinele ăsta, pe ticălosul ăsta de croitor, aici era iubite, maestre croitor. Era gata să mă înfuri pe dumneata. Domnule Jourdain, n-am putut veni mai devreme, iertați-mă. Am pus 20 de băieți să coasă la haina dumneavoastră. Mi-ai trimis niște ciorapi așa de strâmți că am pătimit toate chinurile iadului până i-am pus. Și le-am făcut și o gaură. O să se lărgească. Sigur, dacă îi rup. Și pantofii? Mi-ai făcut niște pantofi care îmi zdrelesc picioarele. Deloc? Cum deloc? Nu vă zdrelesc. Eu spun că vă zdrelesc. Vă închipuiți. Îmi închipui fiindcă simt. Asta e. Domnule Jourdain, iată cea mai frumoasă haină de la curte și cea mai bine împodobită. E o capodoperă. Adevărat? O, desigur. Dar priviți acest genial mariaj de culori. Peruca bine pudrată, ciorapii roșii cu fireturile și panglicuțele albastre și verzi, pe fondul roz, maroniu și violet al hainii și mantii, scot într-o minunată potrivire de culori florile galbene și penele de struț. Ce înseamnă asta? Mi-ai pus florile jos. Nu mi-a spus că nevoie sus. Cum era nevoie să o spun? O, desigur, toate persoanele bine le poartă așa. Cum? Persoanele de neam mare poartă florile jos? Da, domnule. Atunci e foarte bine. Dacă voiți, am să le pun sus. Nu, lasă-le jos. Da, crezi că jacheta o să-mi vie bine? Oh, ce întrebare! Niciun pictor cu perelul său n-ar putea să facă ceva mai reușit. Am acasă o calfă care e cel mai mare geniu din lume în ridicarea talii și alta care, pentru potrivirea burții, e un erou al vremurilor noastre. Bravo! Peruca și penele sunt cum trebuie? Oh, totul e perfect. Voiți să vă îmbrăcați? Da, arde nerăbdare. Nu, așteptați, nu merge așa. Am adus oameni care să vă îmbrace în cadență. Acest fel de haine se îmbracă cu o ceremonie specială. Da? Atunci știi ce? Tot ați venit târziu, mai așteptați-mă. Eu cobor puțin în salon să-mi fac exercițiile de dimineață. Pe urmă vă chem să mă îmbrăcați așa cum se cere în lumea mare. Prea bine, domnule Jourdain. Lachei? Da, domnule? Anunță pe maestrii din salon că mă întorc la ei. Da, domnule. Domnilor, domnul Jourdain revine în salon. Atunci ne-am înțeles, maestre croitor? Sigur, domnule Jourdain. Bun, am plecat. Ne pare bine, domnule Jourdain, că ați terminat lecția de filozofie și v-ați întors la noi. Domnilor, tocmai voiam să vă spun când m-a chemat filozoful că mi-a plăcut mica dumneavoastră demonstrație cu păstorițe și ciobani. Vă mulțumim, domnule Jourdain! Vă mulțumim! Maestre, nu uitați să-mi trimis muzicanții să-mi cânte la masă. Sigur, domnule. Sau știi ce? Să rămână orchestra aici toată ziua, în salonașul de lângă sufragerie. Pot cânta în voie și cu ferestrele deschise spre grădină, dacă vor. De acord. Dar mai cu seamă doresc ca baletul să fie frumos. O veți fi mulțumit între altele și de anumite menuete pe care le veți vedea. Menuetele sunt dansurile mele preferate. Vreau să mă vedeți dansând. Haide, maestre, lecția de dans. Atenție, domnilor, începeți! Piciorul drept. Nu mișcați așa umerii. Lăsăm brațele moi. Ridicați capul. Întoarceți vârful piciorului în afară. Țineți-vă drept. Of!
Nu mai pot. Minunat, domnule Jourdan! E cum nu se poate mai bine. Da, era să uit. Învață-mă cum să fac o plecăciune pentru a saluta o marchiză. Pe doamna Dolimen o să am nevoie în curând. Dați-mi mâna să vă arăt. Da. Dacă vreți să o salutați cu mult respect, trebuie să faceți întâi o reverență înapoi. Așa. Pe urmă să mergeți către ea cu 3 reverențe. Și la a 3-a să vă plecați până la genunchii ei. Așa. Bravo! Am învățat-o și asta. Domnule, a sosit maestrul de arme. Zice că se grăbește. Spune-i să intre aici să-mi dea lecția. Maestrilor, vreau să mă vadă și elevii dumneavoastră cum duelez. Sunteți de acord? Da. Ne faceți o mare cinste. Să ne așteptăm în jurul odăii. De-abia aștept să-l văd, Fandu. Bună ziua, domnule Jourdan! Bună ziua, domnilor! Bună ziua, bună ziua! Bună ziua, bună ziua! Ce mutră are ăsta? Mutră de spadasin. Domnule Jourdan, începem lecție imediat. Sunt foarte grăbit. Am un duel la ora 12 fix. Prindeți floreta! Aoleu, era gata să mă străpungi. Haideți, domnule, reverența. Corpul drept, nu atât de departe picioarele. Da cum? Tălpile pe aceeași linie, vârful săbii în fața umărului. Așa? Înaintați. Capul drept, privirea sigură. Ce, nu-i sigură? Înaintați, atingeți-mă cu sabia în coartă și loviți la fel. 1, 2, reluați tot așa. 1, 2. Un salt înapoi. Un salt înapoi. Atingeți-mă cu sabia în terțe și loviți tot așa. 1, 2. Stai, încet, încet. Corpul ferm, înaintați. Înaintez. Acum loviți. 1, 2, redublați. Un salt înapoi. Stai! În gardă, domnule, în gardă. 1, 2, 3. Domnule Jourdan, faceți minuni. Aveți un talent remarcabil. Da, găsești? Rău mai plesnit, domnule Spadasin. V-am spus-o, tot secretul armelor consistă în 2 lucruri. Să dai și să nu primești. Totul depinde de o mică mișcare a încheieturii mâinii, fie înăuntru, fie în afară. V-am dovedit-o zilele trecute pe cale demonstrativă. Atunci poți să omori pe cineva fără să fii omorât? Fără îndoială. N-ați văzut demonstrația? Ba da. Ia să mai încerc o dată. Domnule, maestru croitor, roagă să-i trimiteți pe domnii muzicanți sus în dormitor. Bine. Sunteți de acord, maestre? Desigur. Octav, du-te cu băieții. Da, maestre. De altfel, dumnealor, rămân toată ziua aici. Îi instalez în salonaș și vezi că tot acolo e și maestru de filozofie. Cheamă aici să vadă și el asaltul de floretă numărul 2. Am înțeles, domnule. Unde rămăsesem? Da, la demonstrație. Da. Vă dați seama, domnule Jourdan, de ce considerație trebuie să ne bucurăm într-un stat, noi ăștia maestri de armă. Și cât de mult trebuie prețuită știința armelor pe deasupra tuturor celorlalte științe inutile, ca dansul măsica. Mai domol, domnule învârtitor de arme, vorbește mai respectos de dans. Învață să tratezi mai bine valoarea muzicii. Dumneavoastră glumiți, comparând științele voastre cu a mea. Ia uitați-vă la grozavul ăsta. Ce animal caragios și plastronat. Ascultă, mititelule, vei să nu te faci să dansezi. Și pe dumneata, grăsuțul meu muzicant, ce te-aș mai face să grăsuți? Domnule zgârevânt, am să te învăț eu meșteșugul. Și ești nebun să te ceri cu el care știe terța și coarta și care să pricepe să omoare pe un om pe cale demonstrativă? Puțin-mi pasă mie de calea lui demonstrativă, de terța lui și de coarta lui. Și-ai zis-o prost, nebune? Scumpul meu, maestru de arme. Cum gloabă? Scumpul meu, maestru de dans. Acum mă arunc pe tine. Încetișor? Dacă pun mâna pe tine... Am să-ți sălchic. Nu, vă rog. Lăsați-ne puțin să nu învățăm noi Dumnezeule, opriți-vă! Domnule filozof, sosești la vreme cu filozofia dumitale. Vino să faci pace între acești maestri. Ce s-a întâmplat, domnilor? S-au luat la ceartă pentru profesiunile lor, s-au insultat și erau gata să încaiere. Dar cum e posibil, domnilor, să vă ieșiți din fire în halul ăsta?
N-ați citit doctul tratat pe care Seneca l-a scris despre mânie? Există ceva mai josnic și mai rușinos ca această pornire de fiară sălbatecă? Cum, domnule? Ne-a insultat pe amândoi, disprețuind dansul pe care îl exercit eu și muzica pe care o profesează dumnealui. Da, ne-a insultat. Domnilor, marele răspuns ce-l putem da insultelor e moderațiunea și paciența. Auzi, dumneata, au îndrăsneala să compare profesiunile lor cu a mea. Domnilor, oamenii nu trebuie să se lupte între ei pentru situații și glorie deșartă. Eu susțin că dansul e o știință căreia nu îi se dă destulă cinstire. Dar eu că muzica e o știință pe care veacurile au slăvit-o. Și eu le răspund că știința armelor este cea mai frumoasă și cea mai necesară dintre toate științele. Și ce atunci filozofia? Este o îndrăzneală să dați fără rușine în fața mea numele de știință acestor îndeleniciri care nu pot fi cuprinse decât sub numele unui meșteșug mizerabil, de gladiator, cântăreț și saltimbanc. Ia ascultă, filosof netâng! Ia ascultă, pedant zevzec! Hei, netotule! Bun, hai mănare ce sunteți, arăt-o vouă! Limba, păcătoși, obraznici, bestia ta, rușinaților afară! Domnule filosof! Du-te la dracu de băiat! Ăla, nicălo șarlatan! Domnule filosof! Domnule filosof! Ce nebun! Au ieșit în stradă bătându-se. Bine că nu m-am amestecat. Mă băteau și pe mine. Și îmi răpeau și halatul indian. Domnule Jourdain, maestrul croitor întreabă dacă poate începe ceremonia îmbrăcării. Și-a pregătit orchestra și ucenicii. Hainele se vor trimite din mână în mână pe scară. Vrea să vă îmbrace aici, în fața oglinzii. Bine, să înceapă. Maestre croitor, puteți începe. Îmbrăcați pe domnul Jourdain cu hainele cele noi, așa cum se îmbracă persoanele din lumea mare. Pantalonii domnului Jourdain! Pantalonii domnului Jourdain! Pantalonii domnului Jourdain! Domnule Jourdain, pantalonii dumneavoastră! Vesta verde a domnului Jourdain! Vesta verde a domnului Jourdain! Vesta verde a domnului Jourdain! Vesta dumneavoastră verde, domnule Jourdain! Nu mă grăbi așa, domnule. Regret, asta e cadența clasică a ceremonialului. Vestonul galben și mantia roz! Vestonul galben și mantia roz! Vestonul galben și mantia roz! Domnule Jourdain, superbul dumneavoastră veston și mantia de bătațe! Mulțumesc, mulțumesc! Panglicuțe și dantele! Panglicuțe și dantele! Panglicuțe și dantele! Pălăria cu penele de struț! Pălăria cu penele de struț! Pălăria cu penele de struț! Domnule Jourdain, pălăria dumneavoastră! Gata! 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 De minune! Așa? Perfect! Nu mai spune. Minunat! Minunat! Ucenicii mei și cu mine ne-am făcut datoria. Permiteți-ne să ne retragem. Vă permit și vă mulțumesc. Bună ziua! Dar, dumneata, ce dorești? Domnule gentilom, eu sunt primul ucenic croitor. V-aș ruga să ne dați ceva pentru băieții care au lucrat costumul. Cum mi-ai spus? Domnule gentilom. Domnule gentilom?
Oh, iată ceva să zică să te îmbraci ca oamenii bine. Îmbracă-te ca un burghez și nimeni nu o să zică, domnule gentilom. Tinere, ia monedele astea pentru cuvântul gentilom. Monseniore, vă suntem obligați. Monseniore, monseniore. Așteaptă, amice, acest monseniore merită și el ceva. Nu e vorba de nimic, vorba monseniore. Ține și banii ăștia. Iată ce vă dă monseniorul. Monseniore, vom bea cu toții în sănătatea măriei voastre. Măria voastră? Așteaptă, nu plecați. Mie să-mi spuie măria voastră. Pe legea mea, dacă mai merge până la Altes, o să-mi ia toată punga. Ține, iată pentru măria mea. Monseniore, mulțumim foarte umil măriei voastre pentru dărnicia ei. Uf, bine că s-a dus. Eram gata să-i dau toată punga. Lachei? Da, domnule? Eu o să ies puțin în oraș să-mi arăt hainele astea mărețe. Voi să mergeți amândoi în spatele meu ca să se vadă că sunteți ai mei. Da, domnule. Stai! Deschide ușa de la terasă. Vreau să cobor puțin în grădină. Așa. Ce aer curat. Și păsăreli? Cirip, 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 cirip. Uite pe Nicol. Dracului, stă degeaba la soare. Nicol! Hai, Nicol, vin aici. Ce voiți? Ia uite ce har s-a îmbrăcat. Ce ți-e de râs? Ce are secătura asta? Mai cum v-ați pocit, domnule? Și bere de struț? Cum? Ce? Cum ai spus, nemernico? Ce se-mi ce-ți bagi joc de mine? Cum îți permiți? Ascultă, femeie, am să-ți rup nasul dacă mai vezi. Domnule, nu pot să mă țin. Ia te uite, ce obrăznicie, ce nerușinare. Tacă-ți gura! Vă cer iertare, dar sunteți așa de caragios că nu pot să-mi țin. Vă rog să mă iertați. Ei, ascultă, dacă mai râzi încă o secundă, jur că-ți voi aplica pe obraz cea mai grozavă palmă care s-a dat vreodată. Bine, domnule, bine, iată că nu mai râd. Ai grijă de ce ți-am spus. Da, bine. Trebuie numai decât să curăț salonul și... Iar ți-am spus să taci de nernică. Bateți-mă, domnule, mai bine. Durbeți, mă apucă toate năpădările. Încetează că vă scoți din sărătii și te la palme. N-am mai văzut o dezmățată ca asta. Îmi râde obraznic că nasul ăla să nu asculte poruncile. Termină, femeie! Încetează că te ucid! Ce doriți să fac, domnule? Să încep ticăloasul să pregătești casa pentru oaspeții care trebuie să vină. Cum? Alți oaspeți? Zau, domnule Jourdan, mi-a stăiat tot cheful de râs. Oaspeții dumneavoastră fac atâta dezordine că... N-ai vrea ca din pricina ta să nu mai primesc nicio vizită, nu? Ba, ar trebui cel puțin pe anumite persoane să nu le mai primiți în casă. Ce vorbesc? Nevastă mea. Bărbate, vreau să spun că... Dar ce-i găteala asta pe tine? Îți bagi joc de oameni de te-ai încămat așa? Sau ai chef să te faci de râsul lumii? Nevastă, numai proștii și proastele ar putea să râdă de mine. De multă vreme purtarea ta e de râsul lumii. Și eu sunt scandalizată de viața pe care o duci. Nu mai știu ce-i casa noastră. Parcă suntem mereu în carnaval. Dis de dimineață n-auzi decât viori și cântăreți, care supără pe toți vecinii. Ba, azi am aflat că orchestra rămâne toată ziua în casă. Da, așa le-am poruncit. Ei, poftim, asta e culmea. Abia am scuturat casa. Doamna are dreptate. Eu nu mai pot să țin curățenie cu gloata asta de oameni pe care o aduceți în casă. Parcă picioarele lor se duc să caute noroi în toate mahalalele Parisului, ca să-l care aici. Te uite la servitoarea noastră, Nicol, codăcești destul de bine, parcă n-ai fi țărancă. Nicol spune adevărul și are mai mult bun simț ca tine. Aș vrea să știu ce gândești să faci cu maestru de dans la vârsta ta. Și cu maestrul ăla de arme care zdruncine toată casa cu bătăile lui din picior și ne desfundă dușamelele. Dacă vă gura.
Sunteți niște ignorante și una și alta. Habar n-aveți ce lucruri folositoare mă învață. Mai bine te-ai gândit să-ți măriți fata, că i-a venit vremea. O să o mări când s-o prezenta o partidă pentru ea. Deocamdată am altă treabă. Vreau să învăț bunele maniere. Doamnă, să știți că astăzi a angajat și un profesor de filozofie. Chiar așa. Vreau să am spirit și să știu să raționez între oamenii bine. Poate vrei să te înscrii și la școală, să te bată profesorul la spate, că nu știi lecția. Da, și de ce nu? Sunteți amândouă niște proaste. Mi-e rușine de ignoranța voastră. De pildă, știi tu, nevastă, cum se cheamă ceea ce spui acum? Da. Vorbe de bun simț, așa cum nu e purtarea ta. Nu e vorba de asta. Te întreb, ceea ce vorbesc eu cu tine, ceea ce spun în clipa asta, cum se numește? Aiureală. Na, se numește proză, ignorant. Proză? Da, proză. Tot ceea ce e proză nu e vers și tot ce nu e vers nu e proză. Iată ceva să zic a studia. Și tu, Nicol, știi tu cum trebuie să faci ca să zici U? Cum? Fă puțin U ca să vedem. U. Ce faci? Zic U. Dacă când zici U, ce faci? Fac ce-mi spuneți. Greu lucru e să ai de-a face cu dobitoacele. Țugui buzele și apropii maxilarul de sus de cel de jos. Ca și cum ai face mofturi. Și tot așa și cu și eo. Ce semnează bazaconile astea? Vă vindecă de vreo boală? Turbesc când văd femei ignorante. Ascultă, bărbate, trimite la plimbare pe toți domnii ăștia cu fleacurile lor cu tot. Da, și mai ales pe mătăhala aia de maestru de arme. Te uită la ea. La chei? Da, domnule? Adu floretele pe terasă. Va să zic că nu poți să feri pe maestru de arme? Nu. Asta învăț eu în minte, să mai fie obraznică. Poftiți floretele. Da, ia o floretă. Cale demonstrativă. Linia corpului. Da. Când ataci în coartă, faci așa. Da. Și când ataci în terță, faci așa. Așa. Acum atacă-mă puțin și ai să vezi. Cum să vă atac? Cu floreta. Așa? Ce picoloasa, dragului! N-ați spus să vă atac? Păi da, dar tu mă ataci în terță înainte de ataca în coartă. Ești nebun de legat, bărbate, cu toate aiurelile astea. Și nebunia asta a venit de când alegi după noblețe. Alerg după nobleță, fiindcă sunt deștept. Asta da, într-adevăr ai multe de câștigat din legăturile cu nobili. Și cu acel frumos domn conte Dorant de care ești împrobodit. Așa și nevastă. Habar n-ai de cine vorbești. E un senior prețuit la curte și care vorbește regelui așa cum îți vorbesc eu ție. Iar mie îmi zice scump prieten. Și mă tratează ca și cum aș fi egalul său, așa că... Are bunăvoință față de tine și te lingușește ca să-ți ia banii cu împrumut. Ei, și pot eu să nu fac măcar atât pentru un senior care îmi spune scumpul meu amic? Te așteaptă tu mult și bine și ai să vezi banii înapoi. Da, mi-a jurat pe onoarea lui de gentilom că mi-i dă mofturi. Dar ești încăpățânată, nevastă. Îți spun că se va ține de cuvânt. Și eu îți spun că nu. Și că toate măgulirile nu au decât un scop. Să te lege la ochi. Uite-l pe domnul Dorant. Intră pe portița din grădină. Bine că a venit. Domnule conte, suntem pe terasă, vă așteptăm. Asta ne mai lipsea. Sigur că iar vine să-și ceară un împrumut. Mă apucă greața când îl văd. Gata, nevastă, gata. Taci, ți-am spus. Nicol, treci și șterge praful în salon. Bine, domnule. Scumpul meu prieten, domnule Jordan, ce mai faceți? Foarte bine, domnule conte. Oricând la dispoziția dumneavoastră. Iată și pe doamna Jordan. Cum o duce doamna Jordan? Doamna Jordan o duce cum poate. Oh, ce văd! Domnule Jordan, sunteți cel mai bine îmbrăcat om din lume. Găsiți? Sigur, vă stă admirabil cu această haină. Noi nu avem la palat tineri care să fie mai bine făcuți ca dumneata. Tocmai vorbeam azi dimineață despre dumneavoastră în camera regelui. Nu faceți prea mare cinste. Auzi, nevastă, în camera regelui. Apropo, domnule Jordan, după cum știți, sunt datornic cu dumneavoastră și am venit aici pentru a face împreună socotelile. Ei, nevastă, recunoști că ai fost obraznic. Vă amintiți toți banii pe care mi-ați împrumutat? Da, mi-am făcut o socoteală. Dați-mi mână odată 2000 de ludovici, altă dată, apoi 1832 livre pălărierului dumneavoastră, 2780 livre croitorului dumneavoastră. Exact, foarte exact. Cât e totalul? Total 15.800 livre. Suma totală e justă, da. Adăugați încă 200 de ludovici pe care o să mi dați acum. O să facă exact 18.000 de franci pe care vi plătesc negreșit la întâi ale lunii. Ei, deșteptule, nu ghicisem. Tacă-ți gura. Va veni greu să-mi dați acești bani? Nu. Omul
asta face din tine o vacă de murs. Toși, nu? Dacă vă vine greu, mă voi duce să caut în altă parte. Am o mulțime de cunoștințe care m-ar împrumuta bucuros. Domnule, Prostul, iar îi tai? și eu vrei să refuz un conte care a vorbit de mine azi dimineață în camera regelui? Ești întopitoc. Domnule conte, iată 200 de ludovici bine numărați. Vă asigur, domnule Jourdan, că ard de dorința de a vă face un serviciu la curte. Dacă doamna Jourdan vrea să vadă divertismentul regal, voi face să vi se dea cele mai bune locuri din sală. Doamna Jourdan are ceva mai bun de făcut. Bună ziua! Bine că a plecat. Domnule Jourdan, într-o oră frumoasa noastră marchiză va fi aici. Am consultat în sfârșit asupra cadoului pe care vreți să-l dați. Vorbiți, vă rog, mai încet, uite, nevastă mea e în salon cu servitoarea și ușa de la terasă e deschisă. Bine, aveți dreptate. I-am dat diamantul pe care mi l-ați mânat ca să-l dăruiesc din partea dumneavoastră. Cum l-a găsit? Minunat. Ce fericit sunt. I-am atras luarea minte și asupra măreției amorului dumneavoastră. Domnule, sunteți de bunătate care mă copleșește. Domnule Jourdan, sunteți doar prietenul meu cel mai bun. Tocmai voiam să vă spun că ați ales calea cea mai bună ca să ajungeți la inima marchizei. Femeilor le plac mai ales cheltuielile ce se fac pentru ele. Nu există cheltuieli pe care să nu le fac pentru a-mi deschide drumul spre inima ei. O femeie de neam care se uită la mine este o onoare pe care aș cumpăra-o la orice preț. În curând vă veți bucura în voi de plăcerea de a o vedea și ochii dumneavoastră vor avea tot timpul să se sature. Păi tocmai pentru asta am făcut așa ca nevastă mea să prânzească la sora mea, unde va petrece toată după amiază. Perfect, ați fost foarte prudent. Vă felicit. Tăcere, cred că ascultă cineva convorbirea noastră. Te-a surprins, păcătoasă! Tragi cu urechea după ușă! Na! Să te înveți minte! Domnule Doran, hai să plecăm în oraș, aici nu se poate discuta. Nu știu, ai dreptate, de acord. Nicol, te doare. Zău, iartă-mă că te-am pus asculți. Ba, cred că am făcut foarte bine. Dumnealor pun ceva la cale, o afacere pe care nu vor să știți și dumneavoastră. Nicol, de mult îmi bănuiesc bărbatul. Dar mai bine să ne gândim la fata mea. Tu știi dragostea lui Cleon pentru ea. Da. E un om care îmi place. Da. Și vreau să-l ajut să-i dau pe Lucil de nevastă. O, Doamnă, sunt foarte mulțumită că v-ați hotărât să-l ajutați. Căci dacă dumneavoastră vă place stăpânul, mie îmi place valetul. Și aș dori ca nunta noastră să se poată face la umbra nunților. E bine, ți-o promit. Crezi că l-ai putea găsi repede pe Cleon? Da! Păi la ora asta trebuie să fie la pândă, în fundul grădinii, după stejar. La pândă? Am dezvăluit secretul. Ei bine, du-te și vorbește-i. Alerg! Și cred că am să-i înveselesc pe amândoi. Mai ales că avem și muzica. Da. Aici erați, Coviel! Domnule Cleont, sunt o trimisă a bucuriei și... Înlături perfido și nu mă mai amăgi cu vorbele tale înșelătoare. Cum, domnule Cleont? Așa primit dumneavoastră... Spun. Du-te și spune repede necredincioasei tale stăpâne că de acum nu o să-și mai bată joc de prea prostul Cleont. Ce l-a apucat oare? Dragul meu, Coviel, spune-mi ce vrea să zic asta. Dragul tău, Coviel, ticăloasă mică, hai de repede, piei din fața mea nesuferit-o și lasă-mă în pace. Ce și tu? Piei din ochii mei, zic, și să nu mai îmi vorbești toată viața. Mai, ia te uită la el. Ce muscă eu fi pișcat pe amândoi? Mă duc să înștiințez pe domnișoara de această ciudată afacere. Cum? Să se poarte astfel cu un om care iubește? Cu cel mai credincios și mai robit dintre îndrăgostiți?
Spune și tu, Covil, că doar ai fost cu mine azi dimineața la întâlnire. E un lucru groaznic ce ni s-a făcut la amândoi. Nu o iubesc în lume decât pe ea și nu am decât pe ea în minte. Ea e toată grija, toată dorința și toată bucuria mea. Ca și Nicol pentru mine. Și iată ce răsplată am pentru atât devotament. Nu văd 2 zile care sunt pentru mine 2 veacuri groaznice. Îmi dă întâlnire la colțul catedralei Notre-Dame. Tu știi că doar prin tine mi-a trimis vorba. O aștept. O văd venind. Știu că doar eram cu dumneavoastră. Inima mea tresaltă de bucurie. Zbor fericit către ea și infidela întoarce privirile. Trece glonț pe lângă mine ca și cum în viața ei nu m-ar fi cunoscut. Și Nicol glonț după ea. Toți găsit pereche copil acestei perfidii? Da, nici păcătoase de Nicol. După atâtea sacrificii arzătoare, suspine și doruri. După atâtea omagii, îngrijiri și servicii pe care le-am adus la bucătărie. Atâtea lacrimi pe care le-am vărsat pe genunchii ei. Atâtea găleți cu apă pe care le-am scos din puț pentru ea. După atâta pasiune ce mă făcea să iubesc mai mult ca pe mine însumi. După atâta căldură pe care am suferit-o învârtind fricarea al locul ei. Fuge de mine cu dispreț. Îmi întoarce spatele cu fudorie. E o perfidă, demnă de cele mai mari pedepse. E o trădătoare care merită mii de palme. Te rog să nu mai vorbești niciodată de ea. Eu, domnule, să mă păzească Dumnezeu. Să nu încerci să scuzi purtarea acestei infidele. N-aveți nicio teamă. Nu, vezi tu, toate discursurile tale nu vor sluji la nimic. Dar cine se gândește la asta? Vreau să păstrez împotriva ei tot necazul meu și să rup orice legătură cu ea. Consimt. Acest domn conte care vine la ea e desigur pe plac. A zăpăcit-o cu noblețea lui. Vreau să eu iau înainte și să nu las acestei domnișoare gloria de a mă părăsi. Mă asociez în tocmai hotărârea dumneavoastră. Atunci, dă mâna necazului meu. Așa. Și te conjur. Descrie-mi așa încât să mi-o faci de nesuferit. Arată-mi ca să mă dezguși toate defectele pe care le poți vedea. Ea, domnule, e prea înfumurată și prea încrezută ca să o iubiți atât. Nu are nimic deosebit. Puteți găsi 100 mai potrivite pentru dumneavoastră. În primul rând, are ochii mici. Adevărat, are ochii mici, dar sunt plini de foc. Cei mai pătrunzători și mai blânzi ochi ce se pot vedea. Are gura mare. Da, dar fermecătoare cum nu sunt alte guri. O gură ce inspiră dorinți, ce te atrage în mreje. Cea mai dulce gură din lume. Talia ei nu e prea înaltă. Nu, dar e subțire și bine făcută. Face pe molate ca în vorbă și în purtare. E adevărat, dar câtă grație în toate acestea. Când o privești, purtarea ei te fură și nu știu ce farmec ți se furișează în inimă. În ce privește spiritul... O, are Coviel din cel mai fin, din cel mai gingaș. Conversația ei încântătoare. E prea serioasă întotdeauna. Dar ce, îți plac veselile zgomotoase, bucuriile stridente? Există ceva mai neplăcut decât o femeie care râde la orice cuvânt? Da, în sfârșit, e plină de toane, e mofturoasă. Da, e capricioasă, sunt de acord, dar este bine unei femei frumoase să fie așa. De la o fată frumoasă suferi orice. Dacă e vorba de așa, m-am lămurit. Vă e poftă să o iubiți și pace. Eu? Da. Mai bine să mor. Am să o urăsc tot atât de mult pe cât am iubit-o. Păi cum o să reușiți dacă vi se pare atât de perfectă? Tocmai de aceea răzbunarea mea va fi mai grozavă. Tocmai de aceea vreau să dovedesc puterea de ură a inimii mele, părăsind-o. E așa de frumoasă, așa de ispititoare, așa de dulce. Iată-o! E și Nicol cu ea. Nici nu mai vreau să-i vorbesc. Voi face la fel. Ce-i, Cleont? Ce ai? Ce ți-e cu el? Cine-i ca să te apasă? De ce ești supărat? Ești mut, Cleont. Ai uitat să vorbești cu el? Uite ce ticăloșie! Ce iudă! Văd eu că întâlnirea de azi dimineață ți-a tulburat mintea. Își dă seama. Purtarea mea de azi dimineață te-a bosunflat. Au ghicit despre ce este vorba. Nu-i așa, Cleont, că aceasta e pricina supărării dumitale? Da, perfido. Asta e. Fiindcă nu pot să tac. Să știi că n-ai să biruiești cu infidelitatea dumitale. Și n-ai să ai plăcerea de mă goni. Tot eu am să o rup mai întâi cu dumneata. O să-mi fie greu la început să înnăbuși dragostea. Voi suferi un timp, dar pe urmă o scot eu la capăt. Și mai bine îmi străpung inima decât să am slăbiciunea de mă întoarce la dumneata. Idem. Mult zgomot pentru nimic.
Vreau să-ți spun, Cleont, pricina care m-a făcut să mă feresc azi dimineață de dumneata. Nu vreau să ascult nimic. Coviel, vreau să-ți spun pentru ce... Nu vreau să aud nimic. Află că azi dimineață... Nu mă interesează. Află că... Nimic mincinoasă. Ascultă. Am încheiat-o. Lasă-mă să-ți spun. Sunt surd. Cleont. Nu. Coviel. Nimic. Oprește-te. Mofturi. Ascultă-mă. Fleacuri. O clipă. Deloc. Puțină răbdare. Palavre. La două vorbe. Nu s-a sfârșit. O vorbă. Nu mai merge. Ei bine, fiindcă nu vrei să mă asculți, rămâi cu ideile dumitale și fă-ți-o plăcea. Fiindcă te porți așa, ia-o cum vrei. Să auzim pricina frumoasei primiri ce mi-ai făcut. Nu mai țin să-ți spun. Deslușește puțin povestea asta. Nu mai vreau eu acum. Spune-mi-o. Nu vreau să-ți spun nimic. Hai, povestește-mi. Nu povestesc nimic. Te rog. Nu, ți-am spus. Fie-ți milă. Nu mai merge. Te implor. Ei, lasă-mă. Te conjur. Merge la o parte. Priscil. Nu. Nicol. Pentru Dumnezeu. Nu vreau, nu. Vorbește-mi. Deloc. Lămurește-mă. Nu, n-am să lămuresc nimic. Dar liniștește-mă. Nu țin. Nu? Ei bine, fiindcă-ți pasă așa de puțin de suferința mea și nu ți se explici chipul nedemn cu care mi-ai tratat iubirea, află, ingrato, că mă vezi pentru ultima oară. Mă duc departe de dumneata, să mor de durere și de amor. Și eu mă duc după dânsul. Cleont, Coviel. Ce? Poftim. Unde te duci? Unde ți-am spus? Vom muri amândoi. Veți muri, Cleont. Da, Crudo, fiindcă tu vrei să mor. Vreau eu să mor? Da, dumneata. Cine ți-o spune? Tu, fiindcă refuzi să-mi risipești îndoielile. Ce, e vina mea? Dacă ai fi vrut să mă asculți, ți-aș fi spus că întâmplarea de azi dimineață a fost pricinuită de prezența mătușii acelea bătrâne care era cu noi. Da? Da. Ea crede că și apropierea unui bărbat ne cinstește o fată. Și ne cicălește mereu, înfățișindu-ne pe toți bărbații ca pe niște draci de care trebuie să fugi. Iată taina. Nu mă înșel, Lucille. Nu mă tragi pe sfară, Nicol? Ăsta-i adevărul adevărat. Întocmai. Să ne dăm bătuți, Coviel. N-avem ce face, domnule Cleont. Lucille, cu o vorbă știi să împotolești bătăile inimii. Ce repede te înmoaie drăgușorii ăștia. Uite, doamna Jourdan, mă duc, alerg, să o tâmpin. Doamnă, aici suntem, doamnă. Doamnă Jourdan, ne-am împăcat. Am fugit înaintea lor să vă spun. A fost o neînțelegere. Bravo, îmi pare foarte bine. Bună ziua, doamnă Jourdan. Sunt încântată că te văd, Cleont, și iată-te la vreme. Soțul meu chiar acum vine încoace. Nu pierde ocazia. Cere imediat de nevastă pe Lucille. Doamnă, ce dulce această vorbă. Puteam oare primi o poruncă mai încântătoare, o favoare mai prețioasă? Uite-l și pe domnul Cleont. Cu ce ocazie prin grădina noastră? Domnule Jourdan, n-am vrut să apelez la nimeni pentru a vă face o cerere la care mă gândesc de multă vreme. Și fără alt înconjur vă voi spune că onoarea de a fi ginerile dumneavoastră este o încredere neprețuită pe care vă rog să mi-o acordați. Înainte de a vă da răspunsul, vă rog, domnule, să-mi spuneți dacă sunteți gentilom. Domnule, sunt născut din părinți care au avut o slujbă onorabilă. Am câștigat în armată cinstea 6 ani de serviciu și am suficientă avere. Dar cu toate astea nu pot să uzurp un titlu care nu mi-aparține. Așa că vă spun cinstit. Nu sunt gentilom. Destul, domnule. Fiica mea nu e pentru dumneavoastră. Cum? Nu sunteți gentilom, nu veți avea pe fiica mea. Și tot vrei să spui cu gentilomia asta ta? Ce, noi ne tragem din coasta lui Ludovic cel Sfânt? Ce limbă ascuțită. Tatăl dumitale era un simplu negustor, ca și tatăl meu. Să ia ciuma de muiere, nu scapă niciun prilej. Dacă tatăl dumitale a fost negustor, cu atât mai rău pentru el. Dar în ce îl privește pe tata, nu-ți dau voie să-l insulți. Asta e. Tot ce am de zis e că vreau să am un ginere gentilom. Fitii dumitale îi trebuie un bărbat care să-i placă. Un om de treabă și muncitor, nu un gentilom calic și slut. E adevărat, băiatul gentilomului din satul nostru este cel mai mare pocit și cel mai slut nătăfleț din cât am văzut vreodată. Tu să taci, obraznico. Te bagi mereu în vorbă. Am avere destulă pentru fata mea. N-am nevoie decât de onoruri și vreau să o fac marchiză. Marchiză? Da, marchiză. Vai, să mă păzească Dumnezeu. E un lucru pe care l-am hotărât. Și la care eu n-am să consimt. Înrudirile cu nobilii îți aduc numai necazuri. N-am poftă ca ginerele meu să se rușineze că bunicii soției sale au vândut postav lângă poarta Saint-Innocent.
Și nu vreau ca nepoților mei să le fie rușine să-mi zică mamă mare. Nevastă, te disprețuiesc. Dovedești simțimentele unui spirit mărunt. Vrei să rămâi mereu jos. Gata, fata mea va fi marchiză în ciuda întregii lumi. Și dacă asta te înfurie, am să o fac ducesă. Bună ziua! Ce ne facem, mamă? Deocamdată nimic. Trebuie să plecăm la mătușata că ne așteaptă cu masa. Cleont, nu pierde curajul. Urmează-mă, copila mea. Diseară vom vorbi din nou cu el și vei spune tatălui tău că dacă nu-l iei pe Cleont, nu te mai măriți cu nimeni. Vă mulțumesc, doamnă. La revedere, Cleont. Cu bine, draga mea. Coviel, m-am dus și eu. Pa! Ați nimerit-o bine cu corectitudinea dumneavoastră. Ce să-i faci? Așa e firea mea. Da. Și nu o să mi-o schimbe întâmplarea de adineauri. Vă pierdeți vremea luând în serios un om ca ăsta. Nu vedeți că e nebun? Ce v-ar costa oare dacă v-ați potrivi puțin trăznăilor lui? Ai dreptate, Coviel, da. Dar nu credeam că trebuie să dau probe de noblețe pentru a fi ginerele domnului Jourdan? De ce râzi? Mi-a venit o idee. Să-i joc o farsă domnului Jourdan și să vă fac să dobândiți pe domnișoara. Cum? Ideea e foarte hazlie. Ați văzut pe măscăricii aia care vin la el în fiecare dimineață să-mi învețe artele? Da. Cu ei voi juca o farsă caragiosului nostru. Sunt sigur că vom izbuti. Asta ca miroase a comedie. Dar ce ar face? Nu trebuie să ne sfim. Cu el putem îndrăzni orice. Se încrede ușor în toate bazaconile pe care îi le spui. Am actorii și costumele gata. Zău, lăsați-mă să lucrez. O să fiu un haz. Bine, da. Dar spune-mi și mie. Uite ce fac. Eu mă îmbrac turcește și după... În sfârșit singur. Orchestra e în salonaj. Masa e pregătită, bucătari și lacheii fercheziți. Clipa cea mare se apropie. Marchiza Doriman trebuie să sosească la mine dintr-o clipă într-alta, condusă de amicul meu, Contele Dorant. Bine că am reușit să expediez femeile. Ce capete reduse! Ele fug de mari seniori și eu nu găsesc nimic mai frumos decât să râvnesc la prietenii nobiliare. În compania marilor seniori te bucuri de cinstire și maniere galante. Să mă fi costat 2 degete de la mână, zău că mi le-aș fi tăiat. Dar să mă fi născut conte sau marchiz. Domnule Jourdan, a sosit domnul Conte Dorant împreună cu o doamnă. Să intre. Nu, stai aici, Dumnezeule. Am uitat cum se fac cele 3 reverențe. Și nici peruca nu mi-am pudrat tot. Cheamă-i, dar spune-le să mă aștepte puțin. Prea bine, domnule. Poftiți, vă rog, domnule Conte. Domnul Jourdan vine numai decât. Bun. Nu știu, Dorant. Mi se pare ciudat că m-am lăsat adusă de dumneata într-o casă în care nu cunosc pe nimeni. Dar ce loc ați voit, doamnă, să aleagă amorul meu spre a vă desfăta, când ați refuzat de atâtea ori și casa mea și casa dumneavoastră. Trebuie să recunosc, iubite Conte, că ai o plăcută încăpățânare care mă silește să fac tot ceea ce vrei. Cred că până la urmă o să mă faci să ajung și la căsătorie, deși nu mai vroiam să mă gândesc la așa ceva. Doamnă, sunteți văduvă și nu depindeți decât de dumneavoastră. Eu sunt stăpân pe mine și vă iubesc mai mult decât viața mea. De ce să nu-mi dați fericirea întreagă chiar de azi? Iată pe stăpânul casei. Doamnă, dați-mi voie să vă salut cu toate 3.
Una, două. Niți-l mai înapoi, doamnă. Cum? Numai un pas, vă rog. Ce vrea? Dați-vă numai un pas înapoi pentru a treia reverență. Doamnă, domnul Jourdain cunoaște înaltele maniere. Doamnă, este pentru mine o glorie foarte mare de a mă vedea atât de norocos pentru a fi așa de fericit, să am satisfacțiunea ca dumneavoastră să fi avut bunătatea de a-mi acorda favoarea, făcându-mi onoarea de a mă onora cu favoarea prezenții dumneavoastră. Și dacă aș avea și meritul de a merita un merit ca al dumneavoastră, și cerul invidios de fericirea mea mi-ar acorda fericirea de a mă vedea demn. Destul, domnule Jourdain. Doamnei nu-i plac complimentele prea mari și știe că dumneavoastră sunteți un om de spirit. E un burghez destul de ridicol. Se vede. Doamnă, iată pe cel mai bun prieten al meu. Un om subțire în toată puterea cuvântului. Prețuiesc foarte mult. Oh, ce lucruri scumpe aveți în acest salon. Luați seama să nu-i vorbiți nimic de diamantul pe care i l-ați dat. N-aș putea măcar să o întreb. Vai! Feriți-vă de așa ceva. Pentru a proceda ca un om galant, trebuie să aveți aerul că n-ați fi dumneavoastră cel care i-a făcut acest dar. Da. Sigur. Domnule Jourdain, să ne gândim puțin și la masă. Da, vom trece în sufragerie. La chei? Totul e gata, domnule. Atunci deschideți ușile. Să înceapă marșul. Doamnă marchiză, domnule conte, bucătarii mei vă așteaptă. Joc de mine, doamnă. Aș fi vrut-o și mai demnă de dumneavoastră. Domnul Jourdain are dreptate. Eu nu vă dau decât un singur răspuns. Marea mea poftă de mâncare. Ah, ce mâini frumoase. Mâinile nu sunt chiar așa de frumoase, domnule Jourdain, dar puteți vorbi de diamant, care e foarte frumos. Doamnă, să mă păzească Dumnezeu, nu vreau să vorbesc de așa ceva. Ar însemna că n-aș fi om subțire. Diamantul e prea puțin lucru. Sunteți probabil sătul de asemenea pietre. Da, sunteți prea bună, doamnă marchiză. La chei! Haide, dați vin domnului Jourdain și acestor domni muzicanți care ne vor face grația să ne cânte o arie de chef. Bravo! Excelentă idee! Mă simt aici nespus de răsfățată, Doran. Totul e foarte frumos. Iar eu, privindu-vă, doamnă, văd ceva și mai frumos. Oh, domnul Jourdain e mai galant decât credeam. Nu-l cunoașteți. Mă va cunoaște când îi va plăcea. Nu mai stăruiesc. Domnul Jourdain e omul care are totdeauna riposta gata. Domnul Jourdain e un om care mă încântă. Dacă aș putea să vă încânt inima... Hai, Octav, muzica! Muzica! Să bem, copii, să bem, că scurtă este viața și cât ne-o ține ața, atâta bun avem. Să bem, copii, să bem, că scurtă este viața și cât ne-o ține ața, atâta bun avem. Bravo, bravo, bunul meu prieten.
Nevastă mea. Așadar, chef în toată regula. Și văd bine că nu eram așteptată. Pentru treaba asta, domnule bărbat, m-ai trimis să prânzezi la sora ta. Iată cum îți cheltuiești averea. Chefuiești cu cucoanele în lipsa mea, cu muzică și comedii, în vreme ce pe mine mă trimis la plimbare. Ascultă, obraznico, tacă-ți gura. Ce vrei să spuneți, doamnă Jourdan? Cum vă puteți imagina că soțul dumneavoastră își cheltuiește averea și că dă ospăți? Ei, aflați că eu plătesc masa și... Domnule conte, știu eu ce știu. E foarte urât din partea dumneavoastră, care sunteți un domn mare, să vă potriviți mintenilor bărbatului meu. Și pentru o cucoană ca dumneavoastră, doamnă, nu e nici frumos, nici cinstit să aruncați discordie într-o căsnicie și să acceptați ca bărbatul meu să fie îndrăgostit de dumneavoastră. Ce înseamnă toate astea? Cum, Dorand? Ți-ai bătut joc de mine, spunându-mă proastelor închipuirea la cele nebune? Nu vreau să te mai văd. Doamnă, vă rog, doamnă, unde alergați? Doamnă, domnule conte, domnule, cereți scuze și căutați să o aduceți înapoi. Oh, obraznică ce ești! Iată ce isprăv ne-ai făcut. M-ai dat de rușine în fața lumii întregi și ai gonit din casa mea persoana de neam mare. De neamul lor nu mai pot eu. Nu știu ce mă ține blestemat-o să nu scrăp capul cu tacămurile de la masa asta pe care mi-ai turburat. Puțin în pas. Îmi apăr drepturile. Da? Și voi avea de partea mea toate femeile. Da, faci bine că fugi de mânia mea. Îmi fierb creierii de necaz. Nu mai pot. La chei! Da, domnule. Deschide ușa de la terasă. Vreau să ies la aer. Nu mai pot. Nu mai pot. A venit cum nu se poate mai rău. Eram gata să-i spun lucruri așa de drăguțe. Niciodată nu mi-am simțit atâta spirit. Domnule, a venit un bătrân cu fes pe cap și îmbrăcat turcește. Zice că vrea să vă vadă. Cu fes pe cap? Ce bazaconiu mai fi și asta? Să poftească, adu-l aici pe terasă. Domnule, vă cunosc de când erați de o șchioapă. Doar atâtica. Pe mine? Da, erați cel mai frumos copil din lume și toate cocoanele vă luau în brațe ca să vă sărute. Să mă sărut? Da, eram foarte bun prieten cu Răposatul, domnul tatăl dumneavoastră. Știți, după ce am cunoscut pe Răposatul, am călătorit prin toată lumea. Da? Da. Închipui că trebuie să fie foarte departe în țările alea. Desigur. M-am întors în aceste lungi călătorii numai de 4 zile și, mânat de interesul ce vă port pentru tot ce vă privește, vin să vă aduc cea mai frumoasă veste din lume. Care? Știți că fiul sultanului este aici? Nu. Cum? Duce o trenă măreață. Da. Toată lumea se duce să-l vadă și a fost primit în această țară ca un senior de mare vază. Da? Nu știam asta. Da, dar ce e mai interesant pentru dumneavoastră este că el s-a îndrăgostit de fiica dumneavoastră. Fiul sultanului? Da, și vrea să vă fie ginere. Fiul sultanului? Ginerele meu? Fiul sultanului, ginerele dumneavoastră. M-am dus să-l văd și, cum înțeleg foarte bine limba lui, fiindcă sunt jumătate turc, după câteva cuvinte mi-a spus: Aceam croxolar ucala Mustaf ghideluma nahem varahini ugere carabulat. Adică, n-ai văzut o fată frumoasă care este fiica domnului Jourdan, gentilomul parizian? Fiul sultanului? A zis așa de mine? Da. Și cum i-am răspuns că vă cunosc foarte bine și că am văzut pe fiica dumneavoastră, el îmi zise: Ah, marababa sahem! Adică, ce îndrăgostiți sunt de ea. Marabaha sahem înseamnă ce îndrăgostiți sunt de ea? Da. Pe legea mea, o limbă minunată turcească asta. Mai minunată decât ar putea crede. Știți ce însemnează cacaracamușe, mă? Cacaraca... Da. Nu, însemnează sufletelul meu. E minunat, sufletelul meu. Da. N-aș fi crezut, sunt uluit. În sfârșit, pentru a termina misiunea mea, el vă cere în căsătorie pe fiica dumneavoastră. Și pentru a avea un socru care să fie demn de el, vrea să vă facă mamamușii. Mamamușii? Da, asta este o demnitate mare în țara lui. Da, mamamușii. Adică în limba noastră, paladin. Paladinii erau
erau foști paladini în sfârșit. Nu există ceva mai nobil în lume ca asta. Veți fi egal cu cei mai mari prinți de pe pământ. Oh, fiul sultanului mă onorează foarte mult. Vă rog să mă duceți la el ca să-i prezint mulțumirile mele. Ce? Nu-i nevoie. O să vie el însuși aici. O să vie aici? Da, și aduce cu el tot ce trebuie pentru ceremonia învestirii dumneavoastră. Dragostea lui nu poate să sufere nicio amânare. Iată-l. Sosește fiul sultanului cu suita. Tocmai intră pe poartă. Mă duc să-l întâmpin și să-l aduc pe terasă. Doamne, ce întâmplări! Mi se taie respirația de emoție. Domnule Jourdan, iată pe fiul sultanului. Sunt sclavul dumneavoastră prea plecat. Ambusahimo și Boraf, Jordina. Salam alec. Adică, domnule Jourdan, să-ți fie inima în floare ca un trandafir tot anul. Așa se exprimă oamenii din țările astea. Zi așa, sunt sluga plecată a alteței sale turce. Da. Cariga cam boto Ustin Morra. Ustin eu, catamale și basum base alba moran. Zice, cerul să-ți dea puterea leilor și prudența șerpilor. Alteța sa turcă mă onorează foarte mult și îi urez și eu tot felul de prosperități. Da. O sabinamen sa doc babalio racafurram. Belmen. Ce a zis? Zice că mergeți repede cu el pentru a vă prepara de ceremonie, fiindcă după asta vrea să vadă pe fată și să facă imediat căsătoria. Atâtea lucruri în două vorbe? Da, așa e limba turcească. Spui multe în puține vorbe. Faceți repede ce vă cere. Da, și unde mă duce? În fundul grădinii. Acolo a hotărât să se facă învestirea. Da? Bine, domnule, plec atunci. Te-ar fi învățat trolul pe din afară și nu-l juca mai bine. Uite-l pe contele Dorant. Domnule conte, domnule conte, domnule conte! Cine mă strigă? Ce doriți, domnule? Tu erai Poviel, mai ce să nu te recunosc. De ce te-ai schimonosit așa? Pentru o farsă pe care o facem lui Jourdan. Ce farsă? Ca să-l oblig să-și mărite fata cu stăpânul meu, domnul Cleont. Nu înțeleg. Știți ce? Da. Haideți în fundul grădinii să asistăm la o măreață ceremonie. Ce? Și acolo vă lămuresc eu repede. Hai, domnule Conte. Domnule Conte, veniți încoa. Ceremonia nobilării domnului Jourdan se face acolo, în spatele bazinului. Coviel, cine-s muzicanții? Cine să fie? Supușii lui Allah și ai sultanului din Constantinopol. Atenție! Marele muftiu și cei 4 derviși pornesc spre altar. Care-i marele muftiu? Namina aia neagră? Da! Ce e așa de înalt? E pentru ceremonia nobilării. Umblă pe picioroage. Coviel, ești nemaipomenit. Uite, se apropie. Dar ăia cine mai sunt? Care? Cei care țopăie în jurul lui și cad cu fața la pământ. Cei 4 derviși sfințiți de Mahomet. Dansul, muzica, scrima și croitoria. Maestri Jourdan! Domnule Conte, priviți spre dreapta. Da, da. Niște turci aduc un individ înșalvat. Dar gol până la brâu. Ghiciți cine e? Oh, domnul Jourdan!
și l-ați ras în cap. Ce să facem? Așa scrie la Coran. Covier, ești un geniu. Fiți atent, începe. Muftiul constată că n-are sabie. Ascultați. Senti sabir di respondir, se non sabir, tasir. Ce vorbe caragioase! Parcă recunosc glasul muftiului. Domnule Conte, e filozofia însă. Maestrul de filozofie, așa e, da. Atenție, urmează invocația. Trebuie să-și dea consimțământul și Allah, nu numai noi. Aharta per giurdina, pregar segai matina, voler far un paladina de giurdina. Dar turban e dar sarcina. On galera brigatina. Saudina. Mahameta per Giudina. Dar asta ce-a fost? Dervișii garantează că Jourdain va fi un bun mahometan. Ce imaginație ai, Covier! Domnule Conte, tăceți! Urmează dansul dervișilor. Ce fac? Îl bate, sigur! Bătaia e doar simbolul suferinții cavalerești. Nicol, adineori când am coborât pe terasă, am auzit niște zgomote curioase în fundul grădinii. Ce era? Nu știu, doamnă. Eu am stat tot timpul cu domnișoara. Curios. Unde-o fi bărbatul meu? Uite-l! Vine din grădină. Doamne Dumnezeule, ce-i asta? Ras în cap și cu fez? Ce te-ai mascat? Cine te-a pocit așa? Cum îndrăznești obraznic o să vorbești astfel unui mamamușii? Ce vrei să spui cu mamamușii ăsta al tău? Mamamușii sunt mamamușii. Ce mai fi și aia? Pe limba noastră, mamamușii înseamnă paladin. Paladin? Poate că domnul vrea să intre în balet. Taci, ignorantă. Am spus paladin, e o demnitate a cărei ceremonie mi-a fost făcută acum. Ce fel de ceremonie? Mahamata per giardina. Ce vrea să zică? Daradara bastalara. Ce palavre șire aici? Ce mai fi și asta? Aoleu, Doamne! Mi-a nebunit bărbatul! Taci, obraznico, și respectă pe domnul mamamușii. Dar ce-mi pierd eu vremea cu voi când am atâta treabă, la chei? Vai, Dumnezeule! Nicol, oare chiar și-a pierdut mințile? Doamnă, uite pe contele Dorant cu femeia aceea. Vine spre terasă. Ăștia ne mai lipseau. Hai mai bine în casă după nebunul ăsta de bărbat. Te pomenești care chef să plece la plimbare cu turbanul în cap și în halul care e. Haide, doamnă. Da, doamnă, veți vedea cea mai veselă glumă ce se poate imagina. Nu cred că e posibil să se mai găsească pe lume un om așa de smintit. Și pe urmă, doamnă, trebuie să sprijinim pe Cleont în mascarada pusă la cale. Îmi place mult și îl găsesc demn de a fi ajutat. Da. Apropo, ascultă, Dorant. Cu ocazia mesei aceleia am văzut pregătirile mari pe care le-ai făcut. Ei bine, vreau să încetez cu cheltuielile ce le faci pentru mine. Și de aceea am hotărât să mă mărit numai decât cu dumneata.
Doamnă, e cu putință să fi luat o hotărâre atât de dulce? Nu o fac decât pentru a te împiedica să te ruinezi. Doamnă, toată averea mea este în întregimea dumitale, ca și inima mea. Am să le întrebințez bine pe amândouă. Ah, iată pe omul dumitale. Are un cap minunat. Ce fericit sunt că v-ați întors, doamna marchiză. Domnule Jordan, doamna și cu mine vă aducem omagii pentru noua dumneavoastră demnitate și ne bucurăm alături de dumneavoastră de căsătoria fiicii dumneavoastră cu fiul sultanului. Domnule, vă urez forța șerpilor și prudența leilor. Am vrut să fiu printre cei dintâi, domnule, care vă felicită de noua slavă la care ați fost ridicat. Doamnă, vă urez să vă fie trandafirul înflorit total. Și sunt foarte bucuros că v-ați înapoiat spre a vă cere umila mea iertare pentru zminteala soției mele. Îi înțeleg supărarea. Inima dumneavoastră trebuie să fie foarte prețioasă și nu e deloc ciudat ca posesiunea unui om ca dumneavoastră să inspire oarecare griji. Posesiunea inimii mele e un lucru pe care l-ați dobândit cu totul dumneavoastră, doamnă. Vedeți, marchiză, domnul Jordan nu e unul din oamenii pe care îi orbește norocul. El știe în înălțarea sa să-și recunoască prietenii. Asta e dovada unui suflet deosebit de generos. Dar unde este alteța sa turcă? Am vrea să-i aducem și noi salutul nostru. Iată-l, vine din grădină. Am trimis să o cheme și pe fata mea pentru a-i acorda mâna. Dar unde o fi rămas interpretul? Domnule, am venit să ne închinăm alteții voastre ca prietenei domnului Jordan, socrul dumneavoastră, și să o asigurăm pe alteța voastră de respectul umilului nostru devotament. Unde o fi interpretul ăla să-i spună cine sunteți și să-l facă să priceapă ce-i vorbiți? O să-l vedeți cum vă răspunde, vorbește turcește o minune. Hei, interpret! Unde dracu s-a dus? Alteță, straf, domnul este un grande pașa, grande seniora, grande, și doamna este o grande dama, grande pașaleaua. Biriumala. Vezi, n-am înțeles. Cum dracu să-i spun? Vedeți, domnul mamamuși francez și doamna mamamușează franceză. Nu înțelege și pași, nu pot vorbi mai clar. Al dracului interpret. Uite-l. Domnule interpret! Domnule interpret! Da, vin! Haide, domnule, unde umblați? Nu putem vorbi nimic fără dumneavoastră. Dar alteța sa o însărcinare. Ce să-i spun? Spuneți-i că domnul și doamna sunt persoane de vază care vin să-i se închine ca prieteni ai mei și să-l asigure de devotamentul lor. Fiți atent, domnule conte, să vedeți cum vă răspunde. Ala bala croceam, aci boram ala balem. Catalechitubal orim sotan amalușan. Vedeți? Zice că ploaia prosperităților se ude mereu grădina familiei dumneavoastră. Vedeți, v-am spus așa că vorbește turcește. E minunat. Iată și pe fiica mea. Vino, fata mea. Vino, apropie-te. Vino să dai mâna acestui mare senior care îți face cinstea să te ceară de nevastă. Vai, tată, cum te-ai grătit? Ce vrei să joci vreo comedie? Nicol, cheamă repede pe mama, da, domnișoară. Nu e comedie, e o afacere foarte serioasă și cea mai înaltă cinstire pe care ți-o puteai dori. Iată soțul pe care ți-l dau. Mie, tată? Da, ție. Haide, ia-i mâna și mulțumește cerului pentru norocul tău. Nu vreau să mă mărit. Nu vreau eu, că sunt tatăl tău. Nu, n-am să o fac. Ce mai vorbă multă? Haide, adu-mă. Nu, tată, ți-am spus. Ce? Nu e nicio putere pe lume care să mă facă să iau alt bărbat decât pe Cleon. Și-aș primi să sufăr orice decât... Cleon. Da, eu sunt. E adevărat că ești tatăl meu și-ți datorez întreaga mea ascultare.
tare. Poți spune de mine cum vrei. Așa, fata. Sunt încântat să te văd revenind așa de repede la îndatoririle tale de fecioară. Mă bucur că am o fată supusă. Repede, doamnă, că e pericol mare. Cum, bărbate, ce înseamnă asta? Mi se spune că vrei să-ți măriți fata cu o paiață. Uitați-vă, gola de colo, vrea să o mărite. Și n-ai să taci odată obraznică. Te amesteci mereu, auzi mintit în toate lucrurile. Și tu, nevastă, bagă-ți mințile în cap. Bărbate, bagă-ți tu mințile în cap. Mergi din nebunie în nebunie. Ce urmărești? Ce vrei să faci cu toată adunătura asta? Vreau să o mărit pe fata noastră cu fiul sultanului. Cu fiul sultanului? Da, iată-l. Babariuram. Oracam. Prezintă-i salutările tale prin acest interpret. N-am nevoie de interpret. Îi spun eu un nas că nu-i dau fata. Bravo, bravo, doamnă, foarte bine. Nu vrei să taci odată? A furisit-o. Nu tac. Cum, doamnă Jourdan, vă împotriviți la o cinste ca aceasta? Refuzați de ginere pe altețea sa turcă? Dumneata vezi de afacerile dumitale. E o mare slavă ce nu poate fi respinsă. Doamnă, vă rog și pe dumneavoastră să nu vă ocupați de ceea ce nu vă privește. Dar fata dumneavoastră se supune voinței tatălui său, fără îndoială. Și să uite pe Cleon? Fără îndoială. Ce nu faci ca să ajungi cu coadă mare? M-aș strânge-o de gât cu mâinile mele dacă ar face așa ceva. Prea multă trâncăneală. Îți spun, căsătoria asta se va face. Și eu îți spun că nu o să se facă. Așa, doamnă, nu vă lăsați. Câtă gălăgie. Mamă, lasă-mă, ești o secătură. Și o cer, fiindcă mă ascultă? Da, este și fata mea, nu numai a dumitale. Doamnă. Ce mai vrei și dumneata? O vorbă. N-am ce face cu vorba dumitale. Domnule Jourdan, dacă doamna ar vrea să asculte numai o vorbă între patru ochi, vă făgăduiesc solemn că va consimți la această căsătorie. N-am să consimt. Ascultați-mă puțin. Nu. Ascultă-l, o să spună că... Ei, nu vreau să ascult nimic. Ce femeie încăpățânată. Și o să mor dacă l-asculți. Vă implor, ascultați-mă o secundă. Pe urmă o să faceți ce vreți. Ei bine, ce? Doamnă, de un ceas vă facem semne. N-ați observat că totul este o farsă? Nu facem decât să ne potrivim închipuirilor soțului dumneavoastră. Îl păcălim cu aceste costume. Fiul sultanului e chiar domnul Cleon. Și eu, Coviel, sunt interpretul. Așa, da, mă supun. Faceți-vă că nu știți nimic. Da, s-a făcut. Bărbate, consimt la căsătorie. Bravo! Bravo, nevastă! Ai văzut? Nu voiai să-l asculți. Știa bine că are să-ți explice ce însemnează fiul sultanului. Mi-a explicat foarte bine și sunt mulțumită. Știți ce? Să trimitem să cheme un notar. Da. Minunată idee, doamnă Jourdan. Și pentru ca să fiți pe deplin mulțumită și să vă treacă orice urmă de gelozie ce v-a pricinuit soțul dumneavoastră, ne vom sluji de acest notar ca să ne cununăm și noi, doamna marchiză Dorimen și cu mine. Consimt și la asta. Domnule conte, tu... Da. Ce vreți să o păcăliți pe nevastă mea? Nu, da, ai ghicit. Vreau să o păcălesc. O să petrecem de minune. Ne bate joc de ea. La chei? Da, domnule. Să fie chemat notarul, dar repede. Până vine notarul și se încheie actele, să înceapă baletul nostru. Da, bravo. Totul e gata, să se aprindă lampioana. Da, bună idee, bravo! Să ne luăm locurile. Dar Nicol, ce facem cu Nicol? Am uitat de ea. Pe Nicol o dau interpretului. Domnule. Și pe nevastă mea, cui o vrea? Domnule, vă mulțumesc. Sunt foarte fericit. Pe legea mea. Ai vrea tu, dar nu scap de mine. Nicol. Acest divertisment îl dăm pentru desfătarea alteții sale turce și a tinerii sale soții. Să trăiască! Sunt fericit, Lucille. Te iubesc, Cleon. Ați ascultat Burghezul Gentilom, adaptare radiofonică după comedia lui Molière. Înregistrare realizată în anul 1953. Distribuția a fost următoarea:
Domnul Jourdain, Alexandru Giugaru, artist al poporului. Doamna Jourdain, Fifi Mihailovici. Lucie, Raluca Zamfirescu. Nicol, Eugenia Popovici, artistă emerită. Cleont, Mihai Berechet. Coviel, Ion Lucian, artist emerit. Marchiza Dorimen, Carmen Stănescu, artistă emerită. Contele Doran, Aurel Munteanu, artist emerit. Maestrul de dans, Grigore Vasiliu Birlic, artist al poporului. Maestrul de muzică, Mircea Balaban. Maestrul de filozofie, Nicolae Gărdescu, artist emerit. Maestrul de arme, Ion Ulmeni. Maestrul croitor, Nichi Atanasiu, artist al poporului. Octav, cântărețul clavecinist, Valentin Teodorian, artist emerit. Lacheul, Matei Gheorghiu. Arii originale, Mihai Bredicianu. Regia muzicală și tehnică, inginer Lucian Ionescu. Regia artistică, George Teodorescu.